Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt bucuroasă ca de fiecare dată să vă am alături la o nouă lectură generală pentru luna mai a acestui an 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți și prin intermediul mesajelor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, mă face să continui să fac cu mai mult drag ceea ce fac aici pe canal, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și, desigur, nu știu, poate cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau că pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like sau hype, da? O nouă metodă a YouTube-ului de a da posibilitatea celor care mă urmăresc să își arate susținerea vis-a-vis de mine. Nu este pe bani, este gratuit, așa că depinde foarte mult de ceea ce voi vă doriți. Bun, haideți să vedem cum este luna mai pentru voi, dragilor. Luna mai nu este o lună, ca să zic așa, obișnuită și asta dintr-un simplu motiv că avem un eveniment astronomic important, pe cât de important, pe atât de rar. Avem 2 luni pline în această lună, avem o lună plină pe 1 mai în Scorpion, chiar în zodia voastră, avem o lună nouă pe 16 mai în Taur și mai avem o lună plină, a doua lună plină mai numită și luna albastră în Săgetător. Ce înseamnă asta? Voi oricum o să resimțiți din plin această primă lună plină în zodia voastră prin emoții foarte puternice, prin situații care poate vă vor ajuta să descoperiți lucruri care nu s-au spus, informații ascunse, adevăruri care au stat pitite bine până în acest moment. E posibil ca toate aceste descoperiri, toate aceste lucruri care ies la suprafață să vă facă să vă schimbați direcția, să vă facă să vă schimbați modul de a gândi și încotro mergeți. Voi veți resimți din plin această lună plină și să știți că probabil cu mulți dintre voi v-ați obișnuit de-a lungul vieții, toate aceste lucruri de fapt vă pun pe direcția care trebuie, chiar dacă vin sub această formă. Pe parcursul lunii mai, odată cu luna nouă din Taur, lucrurile încep oarecum să se stabilizeze. Imaginați-vă că sunteți pe o barcă într-un ocean, unde este furtună la începutul lunii și dintr-o dată marea începe să se calmeze. Atunci revine speranța, revine dorința de ordine, de stabilitate și, cred că cel mai important, de decizii bine calculate. Sfârșitul lunii, cu cea de-a doua lună plină în Săgetător, deja începem să vedem țărmul, da? Începem să vedem exact cam ce drum se așterne în fața noastră și cam în ce fel vrem să mergem, cum vrem să mergem pe acest drum și posibil să apară și căutare de informații, curiozitate și chiar planuri pe termen lung. Luna mai, pentru voi, dragii mei, din Scorpion, în mod general, din punct de vedere astrologic, este o lună care se va baza foarte mult pe relații, sau interesul vostru va fi mai mult către acest aspect al relațiilor.
vor fi așa în centrul atenției și posibil să apară pe planul carierei profesionale sau financiare, să apară schimbări importante, dar nu oricum, în urma unor colaborări. Pe partea sentimentală, cei care vă aflați într-un cuplu se vor lua anumite decizii importante în această lună, care pot să fie legate de orice. Dar e vorba de decizii importante. Iar cei singurei, să știți că puteți avea parte de întâlniri cu un impact emoțional destul de mare pentru voi în această lună. Asta așa, mici spicuiri ca să nu vă plictisesc foarte tare din punct de vedere astrologic. Acum trecem la cărțile noastre și prima săptămână din mai, săptămâna întreagă, asta înseamnă după data de 4 mai, o mică fericire, o stare de bine care vă umple sufletul, care vă face să vă revină optimismul. Poate să fie pe orice plan al vieții. O reușită, ceva care îți ridică așa la fileu. Ceva favorabil. Avem în a doua săptămână o mare pasiune pentru ceva. Nu e rău deloc. Avem elefantul în cea de-a treia săptămână, care vorbește de o călătorie lungă, fie ea fizică sau mentală, la sfârșitul căreia voi veți ieși mai înțelepți. Veți avea de învățat un lucru important. Deci în a treia săptămână din mai aveți nu doar un drum lung de făcut, cât aveți o lecție importantă. Pentru că ieșiți mai înțelepți și înțelegeți lucrurile mult mai bine. Și ce să vă spun, că cea de-a patra săptămână avem unicornul, în care chiar ești îndemnat să-ți folosești, îndemnată să vă folosiți intuiția pentru a face niște schimbări foarte benefice pentru voi. Interesantă luna mai pentru voi, dragilor. Haideți să vedem care este energia totuși generală pentru dragii mei din Scorpion în luna mai. Care este energia generală pentru dragii mei? Nu cred așa ceva. Energia voastră ține de suveranitate, dragii mei. Ca și numere importante, e numărul 4, numărul 1, 5 și 41, care poate să vă spună ceva. Unele dintre ele pot reprezenta date, altele pot reprezenta altceva, dar asta depinde, voi adaptați. Și avem Regina Lunii, care ne vorbește de suveranitate. Ce înseamnă asta, dragilor? Este un mesaj foarte categoric, pe care această regină vrea să-l luați în serios. Ea vă spune în felul următor: aveți puterea asupra propriei vieți, așa că acționați. Cu grație, este adevărat, dar cu încredere, pentru că aveți capacitatea, în primul și în primul rând, de a uni oameni, de a uni puncte de vedere. Sunteți puternici, așa că comportați-vă ca atare. Aveți situații negative, persoane care vă calcă pe bătături, puneți limite. Puneți limite acestor persoane, acestor situații negative. Asta pentru, în primul rând, a vă proteja pe voi, dar a proteja și pe cei dragi vouă. O energie puternică. Și dat fiind că avem aceste 3 evenimente
astrale importante legate toate de lună, aveți regina lunii, această energie atât de puternică. Să știți că din acest oracol, care așa se și numește, oracolul Regina Lunii, această carte este singura care înglobează practic toate fazele lunare. Așa că e cu atât mai mult o energie puternică. Bun, haideți să mergem noi mai departe și să vedem ce ne spune tarotul, totuși să mergem un pic. Să vedem ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, dragilor, dragi, ce este cu voi? Avem aici zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, cu atât mai mult cu cât unii dintre voi posibil să aveți și pe ascendent aceste zodii. De ce spun acest lucru? Voi veți încerca, cel puțin asta văd eu aici, veți încerca mental, din punct de vedere mental, pe partea asta carierei, să evitați luarea unei decizii. Nu știu, că e din teamă, că e, cum să zic, asta motivele pot fi N. E o situație la nivel de muncă în care voi trebuie să luați o decizie. Dar preferați practic să nu o vedeți, să o amânați, să refuzați să vă confruntați cu o realitate. Dar aici, marea problemă care este, e o realitate care se pare că nu are nimic de văzut. E o realitate, e realitatea voastră, ca să zic așa. Și nu neapărat cea din teren. Și uite, mai pun o carte pentru că, exact, nu are niciun fel de legătură una cu alta. Voi evita să luați o decizie, evitați să faceți o alegere pe plan profesional din ideea de a nu vă simți răniți sau de a nu vă confrunta poate cu o dezamăgire. Pentru că avem această regină de spade. Eu aș spune că voi puteți rezolva anumite probleme legate de muncă. Chiar puteți să, cum să spun eu, pe ideea, știi, vreau să mă gândesc mai bine, nu vreau să mă grăbesc, e perfect ok. Dar dat fiind că avem acest 8 de spade aici, asta îmi spune că voi vă blocați sau aveți senzația că nu aveți opțiuni poate foarte clare sau poate nu vedeți soluțiile la o problemă profesională tocmai pentru că ezitați. Așa cum bine am văzut cu această energie. Vă impuneți vouă niște limite care nu prea vă favorizează. Poate din cauza fricii de schimbare, poate o stagnare din cauza unor îndoieli pe care voi le aveți, dar cu această carte aici, pe planul profesional și vis-a-vis de toate deciziile care se pot lua sau alegerile pe care voi trebuie să le faceți pe plan profesional, avem forța, avem zodia leu, avem acțiune. Așa că indiferent vă veți, cum să spun eu, veți vedea într-un final că de fapt lucrurile nu sunt atât de rele, să zicem, cum vi le-ați imagina voi, pentru că avem numai spade. Asta e vorba de gânduri, de mintea voastră, de cum vedeți voi lucrurile, pe când aici avem acțiune. Să știți că le veți rezolva și chiar cu calm și chiar cu blândețe, aș spune. Pentru că veți aborda aceste probleme, aceste situații provocatoare care țin de muncă cu destul de mult calm, cu răbdare. Veți gestiona chiar posibil conflicte fără să țipați, fără să vă certați, da? Veți fi perseverenți într-un final. Chiar dacă e vorba, nu știu, de o problemă dificilă, de un proiect dificil, voi veți continua să lucrați chiar dacă sarcinile vi se par poate prea complicate,
sau, nu știu, prea grele, vă dați seama că ele se pot rezolva și că nu trebuie să te simți blocat, blocată? Chiar se pot rezolva, dar cu răbdare și cu tact. Și bineînțeles, desigur, și cu un efort constant. Da? Bun, hai să mergem mai departe și să vedem pe plan financiar. Pe plan financiar avem un rege de monede, un suport financiar, chiar doi regi avem. Zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și încă o dată zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Să știți că putem vorbi de un rezultat favorabil ce ține de o autoritate legală, fie ea, care îți va da motive de bucurie și chiar de să te bucuri pur și simplu. Posibil să se rezolve o situație financiară și tu chiar să primești și o sumă considerabilă de bănuți, pentru care să fii super mulțumit și chiar să împărtășești această bucurie cu ceilalți. Regele de monede poate vorbi de felul în care voi vă administrați finanțele și faptul că știți cumva să le și multiplicați. Poate faceți, nu știu, o afacere stabilă, o colaborare bună, o investiție solidă. Cert este că există o siguranță financiară pentru voi. Cum de-al minteri și, cum am mai spus, regele de spade arată responsabilitate, planificare strategică, sunteți prudenți, sunteți strategi și chiar aș putea spune că veți lua decizii financiare destul de înțelepte. Iar treiul de cube îmi vorbește de posibile câștiguri, cum am mai spus, legate ori de colaborări, ori de evenimente, da, care să genereze aceste venituri sau chiar de niște proiecte, poate în grup, care sunt profitabile pentru voi și chiar putem vorbi de niște bani veniți din exterior, da, un suport material venit din exterior în această lună. Mergem mai departe. Pentru cei care sunteți într-un cuplu, avem zodia Taur. Pe voi vă frământă ceva în cuplul vostru, ori că vă doriți poate un copil, ori chiar un copil să vă creeze aceste dureri de cap, sau pur și simplu avem un trei de monede aici, un trei de monede care, să știți că dacă vorbim de cuplu în sine, da, se pare că voi, atât voi cât și partenera voastră, vă susțineți cumva reciproc, aveți chestii în comun, aveți un plan în comun, totuși e ceva care vă neliniștește. Chiar aș putea spune că luați decizii împreună, vă planificați oarecum viitorul. Este ceva în mod concret, totuși, care pe voi vă neliniștește. Poate să aibă legătură cu un personaj din zodia Taur sau pur și simplu este ceva aici care, oricât sunteți voi prea protectori, prea controlatori uneori și poate vă concentrați prea mult îngrijindu-vă de ceilalți decât de propria voastră nevoie de afecțiune și țineți lucrurile astea în interiorul vostru care vă macină până la urmă. Și asta chiar poate să vă ducă la o lipsă de încredere și tendința asta poate de a dramatiza anumite situații din relație, pentru că totuși nu văd o energie rea, decât văd că ceva este acolo în sufletelul vostru, în mintea voastră, care nu vă dă pace. Și ar putea fi, cum am mai spus, aceste două lucruri. Ori că vă îngrijiți prea mult față de celălalt, față de familia voastră și vă neglijați pe voi și vă simțiți așa un pic însingurați, neînțeleși, sau putem vorbi de
cum să spun eu, tendința asta de a vedea orice situație, orice acțiune în relația voastră, să o duceți așa la extrem și să o dramatizați. Așa că încercați să vă liniștiți, ca să spun așa, mai ales că am văzut și din punct de vedere astrologic, voi veți lua niște decizii importante împreună în cuplu. Așa că poate chiar asta să vă pună un pic așa pe gânduri, poate chiar o decizie importantă, dar asta nu ține neapărat că o decizie legată de despărțire. Mie nu mi-apare așa ceva aici. Chiar mi-apare, aș putea zice, o posibilă abundență și chiar o relație care chiar se poate dezvolta frumos. Dar este ceva care o să vă frământe. Și poate o să vă cam țină nopțile așa nedormiți. Cei care sunteți singuri, se pare că greutatea pe care o duceți, nu știu, zodia Scorpion, zodii de foc, Berbecleu, Săgetător, pot avea vreo influență. Ce pot eu să vă spun? Că veți fi atrași de relații, dar atrași nu neapărat sufletește, cât trupește mai mult. Atenție cu relațiile la locul de muncă, pasagere. Când îmbinați așa iubitul, plăcutul, munca cu plăcutul, sau cum era o vorbă, utilul cu plăcutul. Ce mă intrigă acest 10 de bâte? Un 10 de bâte care pentru voi, dragilor, mi-a dat o perioadă în care voi chiar trebuie să fiți un pic mai atenți la lucrurile voastre personale, la modul în care voi totuși vă gestionați relațiile. Unii dintre voi posibil să evite orice, adică să prefere mai degrabă relațiile foarte scurte, atracție fizică, ne întâlnim o dată de 2 ori, ce bine ne-am simțit, hai goodbye, pa. De ce? Pentru că poate le evitați ceva serios din cauza faptului că vă simțiți poate prea obosiți pentru a vă deschide către ceva nou. Nu știu, poate din cauza unor presiuni externe, din cauza grijilor. Nu, poate că sunteți apăsați, aveți anumite apăsări legate poate de cum vă organizați timpul ca să vă implicați într-o relație. Eu, din câte văd aici, într-adevăr, există tentații foarte mari, există relații, eu nu aș putea să le spun relații, mai degrabă le spune conexiuni sau legături foarte scurte, mult bazate pe atracție fizică și mare grijă, pentru că puteți intra cu diavolul aici, puteți intra în niște legături destul de complicate și destul de greu de manevrat, cu persoane misterioase, persoane greu de înțeles. Faptul că e posibil să căutați plăceri foarte rapide, fără să vă implicați emoțional, în mod real, poate face ca voi să repetați anumite tipare de relații toxice. Și nu cred eu că e ceea ce voi vă doriți foarte tare. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce mesaj are Universul pentru voi, dragii mei, din Scorpion, luna mai. Ceea ce este menit să ajungă la tine va ajunge, nu va trece de tine, da? Va ajunge la tine. Niciodată nu ai forța că nu trebuie să forțezi ca ceva care este cu adevărat menit să fie al tău,
nu-l poți forța, pentru că, indiferent cum, va ajunge la tine. Ai încredere în perfecțiunea divină, în timpul divin și lasă viața să se desfășoare așa cum trebuie. Indiferent ce vine, lasă-l să vină și indiferent ce pleacă, lasă-l să plece. Știu că nu mi-aduc aminte acum exact, dar știu că mi-a mai ieșit la o zi de acest mesaj, poate sau nu să aibă legătură cu voi, într-un fel sau altul. Cert este că, dat fiind și această energie foarte puternică în care ți se spune clar, comportă-te ca atare, ești puternic, puternică, și dacă trebuie să pui anumite limite, păi pune-le. Dacă trebuie să renunți la anumite situații negative, atunci renunță. Tocmai de aici și acest mesaj care spune categoric că ceea ce este menit să fie bun pentru tine, oricum, indiferent că te vei chinui, că te vei forța, într-un fel sau altul, tot va ajunge la tine. Iar ceea ce trebuie să plece, pentru că nu mai are ce căuta în viața ta, în mintea ta, în felul tău de a fi, acele lucruri vor pleca indiferent cât de mult ți-ai dori, poate să nu se întâmple asta. Practic, este un îndemn de a nu te opune, de a nu vă opune la aceste schimbări. Și nu trebuie să uităm, desigur, dragilor, că suntem într-un an cu foarte, foarte multe schimbări și cu o energie care se mișcă în permanență. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna mai. Vedem ce se întâmplă pe parcurs, săptămână cu săptămână, dar până atunci eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și vă doresc o lună mai, o lună a florilor minunată pe sufletul și dorințele voastre și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, lăsați pacea, lumina, dragostea, iubirea, credința să vă însoțească la fiecare pas pe care îl faceți.